Eu vroiam altceva, dar vreau să ne puneți o întrebare. Nu se pune problema. Sunt pentru niște elevi. Sunt foarte frumoși. Foarte frumos. O întrebare. Vreți? Sunteți de acord? O întrebare, uite, el a priceput. Așa. Și ce întrebare vreți să le puneți? Păi să fie cinstit. Nu, întrebare. Întrebați ceva. Să întrebați pe ei ceva. Ceva de exemplu, uite, o doamnă mai încolo a luat o funie de ceapă și a întrebat câte cepe sunt pe funia asta. Așa, 12, 13. Câte piese? Habar n-am, au ce întrebare. Uite, vedeți? Așa. Ceva de genul ăla. Întrebați dumneavoastră o întrebare din genul Puneți ăsta. o întrebare, nu știu, despre ce știți dumneavoastră. Nu știu ce să zic. Păi nu dau cu seama ce întrebare e asta. Zice, Ce să zic? Ai priceput. Nu știu ce întrebare să zic. nu, să zic așa, că e o fată să fie cinstită. Nu, cum să fie? Așa. De exemplu, ceva de genul, cum să zic, câți cai să pot fi hămați la o căruță? Deci 2 cai. Nu, ceva de genul ăsta. Așa. Întrebați, câți cai pot fi hămați la o căruță? Atât. 2 cai. Dar trebuie să... Dar să întrebați dumneavoastră. Înțelegeți? Ziceți asta. Și eu vă filmez. Așa. Eu vă pun eu vă spun. Cât cai, așa, Întrebarea dumneavoastră pentru boboci este și dumneavoastră spuneți cât cai pot fi înhămați maxim la o căruță. 2 cai. Deci maxim 2 cai. Maxim 2 și 6. Și după aceea 2 dați și 6. răspunsul. Da. Bun, Da. nu, și ea va spune, întrebarea dumneavoastră este... Motor, acțiune. Da, întrebarea dumneavoastră este și atunci dumneavoastră întrebați, câți cai pot fi înhămați Deci, maxim la o căruță? maximă 6 cai. Da, dar dumneavoastră, Ăsta e ăsta e răspunsul. răspunsul. Și Da, dumneavoastră da. spuneți întrebarea. Să pui tu întrebarea. Așa, pentru copii. 6 cai. Ok? Deci, întrebarea dumneavoastră va fi câți Da, cai despre pot fi balul înhămați... bobocilor. Da, Da. nu, cât cai pot fi înhămați maxim la o căruță? Ok? 6. Ok. Asta e răspunsul. Da? Dumneavoastră trebuie să puneți întrebarea care am spus-o eu. Da. Când va spune Teodora. Deci, Da, întrebați. așa. Dubla 10. Merge. Întrebarea dumneavoastră pentru boboci este? 6 cai. Asta e răspunsul. Da, și este și 2. Întrebarea. Așa. Trebuie să formulați întrebarea. Dar spuneți voi. Să câștigă Câți dacă cai nu ca ei. pot fi înhămați la o căruță? 2. Dar mă, tu... Haideți că vă întreb pe voi. Așa. Da, acum. Dumneavoastră n-ați înțeles, nu m-ați înțeles ce... Păi dar despre ce e vorba că nu se Mă, tu legă? trebuie să le întrebi pe ei. Cu bani. Deci, să întreb eu pe... Da, dar eu vă spun și după aceea. Ok? Deci ea va zice, fata va zice, care este întrebarea? Lasă că nu furăm tibii, da. O secundă. Bun, să nu cinci filmează. minute. Da, dă-i la... Deci ea va spune Așa. care este întrebarea dumneavoastră, iar dumneavoastră veți spune, întrebarea mea este câți cai pot fi înhămați la o căruță? Întrebarea... Acum, imediat. Așa. Da. Deci 3, 2, 1, merge. Care este întrebarea dumneavoastră pentru boboci? 2 cai frumoși. În jur de 10, nu știu. Asta e răspunsul. Așa. Întrebarea este. Deci tu zici de ei, câți cai sunt înhămați la o căruță? Atât. Asta trebuie să Deci zic. atât spun. Numai atâta trebuie să ziceți. Câți cai sunt înhămați la o căruță? Max. Atâta. Cai sunt înhămați în căruță. La o căruță, e bun. Vă întreabă, Le ai. bun? Da. Deci 3, 2, 1, merge. Așa. Și întrebarea dumneavoastră pentru boboci este? Cât cai este într-o căruță hamarță acum? Ok? Ok. Și acum ea va zice, iar răspunsul este... Așa. Noastră Vreau să ziceți spuneți 2 cai frumoși. câți cai? 2 cai frumoși. Nu, acum. 3, 2, 1, merge. Iar răspunsul întrebării este? 2 cai frumoși. 3 în pula mea. Nu ți l-am enumerat. Mulțumim. Felicitări.